Eu nu înțeleg mentalitatea asta a șoferilor din marile orașe din România, deși cred că e o chestie balcanică, dacă pot să spun așa. Balkan. Și anume faptul că în momentul în care un șofer face niște bani mai mulți, își cumpără o mașină cât mai opulentă, își cumpără o mașină cât mai mare, un SUV, un S-Class Long, un A8 Long, un G-Class, de exemplu, un Porsche Cayenne. Adică, de unde vei veni așa bogat? În Spania. Eu nu înțeleg de ce în momentul în care stai într-un oraș aglomerat, ți-ai lua o mașină atât de mare pe care nu ai unde să o parchezi, tot cu 5 la oră mergi tot singur în mașină și de multe ori am văzut că au și un comportament ciudat, în sensul în care hai să mă împrumut până la Crăciun 4 lei, aladâm. În momentul în care își cumpără o astfel de mașină, nu prea au bani să o întrețină. Când se duc la inspecția tehnică și pică ITP-ul, încearcă să ofere ceva inspectorului ITP în loc să se ducă, cum ar fi normal, să repare mașina și ulterior să vină pentru a face reinspecția. Alo, boss? I have a problem. În momentul în care vine vara, ei circulă tot cu anvelope de iarnă. În momentul în care vin să-și cumpere o asigurare RCA, se uită la cea mai ieftină. Și pe lângă că se uită la cea mai ieftină, vin și spun: domne, că asigurarea RCA e 2000 de lei, uite, am găsit la nu știu care cu 10 lei mai ieftin. Adică tu ai Cayenne, ai nu știu ce SUV, ai S-Class Long și tu spui că ai găsit cu 10 lei mai ieftin. Adică eu nu înțeleg abordarea asta. Și nu înțeleg de ce în momentul în care un șofer a făcut niște bănuți mai mulți, își cumpără o mașină pe care și-o permite la achiziție, dar nu și-o permite în momentul în care vrea să o întrețină. Și pentru ei contează foarte mult, am observat, imaginea pe care o afișează în momentul în care se dau jos din mașina respectivă, cum se uită oamenii la el, în momentul în care se duc la o cafenea. Am văzut că încă se mai practică acel stil în care se scoate cheia din buzunar și se pune pe masă frumos ca tu, cel de lângă, să vezi: domnule, ăsta are cheie de Porsche, înseamnă că are un Porsche, are bani, wow, îți dai seama? Adică încă mai sunt aceste metehne de mult apuse din punctul meu de vedere și nu înțeleg oamenii care, nu știu, se uită ca la un idol la cel de lângă el în momentul în care se dă jos din mașina X sau din mașina Y. Eu nu înțeleg nici oamenii care se uită la astfel de persoane, nici oamenii care se gândesc pur și simplu că dacă își iau o mașină mai mișto, de exemplu, și-o cumpără chiar dacă nu și-o permit, pentru ce va spune lumea despre ei. Și eu nu înțeleg de ce nu reușim să trecem peste această chestie, peste faptul că ne interesează foarte mult ce spune cel de lângă noi. Și în România încă, mai ales în marile orașe, mașina reprezintă un etalon foarte important în imaginea unei persoane, în, ca să spun așa, averea unei familii sau a unei persoane. În drumurile mele înspre birou, la semafor, mai sunt diverse persoane care sunt în tot felul de SUV-uri, care stau frumos, așa, știți voi, la semafor, ascultă muzică singur în mașină. Și se uită cumva cu un aer superior de sus în jos, adică: domne, eu sunt superior ție, tu ești inferior, că tu stai mai jos și eu sunt mai sus. Adică eu nu înțeleg treaba asta și pur și simplu nu îmi dau seama de ce oamenii încă în 2024 mai au o astfel de gândire și pare se că nu o să se renunțe prea curând, pentru că văd din ce în ce mai multe mașini scumpe și de multe ori, după câteva luni de zile, văd mașinile respective recuperate la leasing, le văd la vânzare pe diverse site-uri, le văd pe licitații, le văd într-un parc auto și îmi dau seama că în momentul acela poate nu a mai avut bani să achite, poate leasing-ul i-a luat mașina și s-a pus la vânzare. Și așa îmi dau seama că românii încă fac o mare greșeală. Desigur, o parte dintre ei, nu toți, când fac o astfel de achiziție și nu se gândesc că, domne, o mașină de genul îți aduce foarte multe costuri pe lângă și nu doar costul acela de achiziție. Și, cum să vă spun eu, încă cumpără emoțional și nu cumpără practic și din punctul ăsta fac o greșeală că se gândesc: domne, mi-au mașina asta pentru ce o să zică vecinul, fratele, mama, tata, cățelul, purcelul, colegii de la muncă, în loc să se gândească: domne, trebuie să-mi iau o mașină care să-mi o permit la achiziție, să-mi o permit în momentul în care trebuie să o întrețin și să
mă gândesc că este ceva care mă ajută din toate punctele de vedere, îmi rezolvă transportul din A în B și nu este un moft și nu trebuie să fie o achiziție emoțională și o achiziție pe baza ce spune ăla de lângă mine despre mine în momentul în care mă dau jos din mașina A sau din mașina B. Și intră în bucla asta și de fapt în sinea lor, părerea mea este că nu-și găsesc bucuria decât în chestia asta în momentul în care sunt văzuți în mașina respectivă și pur și simplu nu-și dau seama că este o greșeală și că nu rezolvă nimic și din contră, părerea mea că sunt mai frustrați și mașina respectivă și gândirea respectivă este în dezavantajul lor total, pentru că intră în bucla asta și odată ce ai intrat în bucla asta și nu poți să te abții, cum s-ar zice, în continuu vei vrea să faci treaba asta și vei fi sclavul achizițiilor de mașini în continuu doar pentru a afișa faptul că tu ai bani și cel de lângă tine are mai puțin bani și tu vrei să dai șmecher și ăla îți va vorbi mai frumos, te va băga în seamă mai mult și așa mai departe. Adică nu știu ce în capul lor pur și simplu și îmi dau seama că e o greșeală și văd că persistă situația asta în București. Sunt din ce în ce mai multe persoane care obțin permisul de conducere, muncesc, fac ceva, fac niște bani, primii bani pe care îi iau, îi bagă într-o mașină și să fie o mașină cât mai mare, cât mai luxoasă și cât mai scumpă. Iar în marile orașe, oricum n-ai ce să faci cu o mașină mare. Nu ai unde să o parchezi, te strecori greu cu ea, ți-o zgârie unul, fuge, nu știi de unde să-l iei, dacă nu ai asigurare casco, o repar pe banii tăi și așa mai departe. Adică mașina mare îți aduce foarte multe probleme din punctul meu de vedere în astfel de orașe. Ați văzut cum e în vest, ați văzut cum sunt marile orașe din Spania, din Franța, din Italia. Este plin de mașini mici, plin de scuteriști, sunt niște obiceiuri acolo că în momentul în care parchezi, ăla te și împinge cu mașina, te și zgârie, nu-i interesează de tine, pleacă și pur și simplu, din cauza faptului că sunt foarte aglomerate orașele, nu există locuri de parcare, toată lumea își ia mașini mici astfel încât să poată să le parcheze, astfel încât să nu-i intereseze dacă cineva le zgârie mașina, astfel încât să își permită costurile aferente, să fie mai eficienți și cred eu că lucrurile se vor schimba și prin București, dar și prin marile orașe, pentru că în ziua de astăzi să ai o astfel de mașină, din punctul meu de vedere, este o povară, mai ales în orașele acestea aglomerate, unde în București nu mai găsești loc de parcare prin centru, de exemplu. Dacă găsești și ai o mașină prea mare, nu-ți mai încape mașina ca parcat ăla din spate sau ăla din față un pic pe locul tău de parcare. Adică costurile cu parcarea cresc, costurile cu asigurările cresc, impozitele cresc, reviziile cresc. Toate aceste costuri fac deținerea unei astfel de mașini, din punctul meu de vedere, o povară financiară. Și nu vorbesc aici despre mari milionari, nu vorbesc aici despre cei care își permit, care au șofer și așa mai departe. Vorbesc aici despre oamenii de rând care pur și simplu alocă un buget suplimentar unui astfel de moft, moft care din punctul meu de vedere este nemeritat și nejustificat până la urmă urmei. Cred eu că lucrurile astea se vor schimba din punct de vedere al mentalității și oamenii vor fi mai eficienți. Ideea este că va dura, nu ne vom schimba așa de pe zi pe alta. Cred că cu ajutorul faptului că se tot modifică legislația, s-a gândit un sistem de plată al parcării, se amendează persoanele care parchează neregulamentar, se amendează persoanele care nu plătesc parcarea, devine orașul din ce în ce mai aglomerat, se schimbă tot felul de legi și anume, dau un exemplu, ca legea în care ai voie cu permisul de categorie B să conduci anumite motociclete, anumite scutere. Cred eu că ușor, ușor, ușor vom fi și noi ca în vest, în marile orașe aglomerate. Cu toții ne dorim să fie o țară ca afară, doar că noi ne dorim în general lucrurile bune, dar o țară ca afară înseamnă și lucrurile mai puțin bune, și anume amenzi mai mari, legislație mai strictă, locuri de parcare mai scumpe, taxe mai mari, asigurări mai scumpe și așa mai departe. Cred eu că odată cu dezvoltarea României se va schimba și un pic mentalitatea șoferilor și o să fie mult mai eficienți și văd eu că se schimbă lucrurile și prin orașele mari, orașele aglomerate, cum ar fi Bucureștiul, se civilizează cât de cât traficul, se aplică amenzi, se fac locuri de parcare, toate locurile de parcare încep să fie cu plată, se fac abonamente, se dau amenzi dacă parchezi neregulamentar, se dau amenzi dacă nu-ți plătești parcarea, asigurările cresc, sunt mai scumpe, inspecțiile tehnice periodice sunt din ce în ce mai stricte și cresc și ele din punct de vedere al tarifelor și cred eu că odată cu schimbările astea, lumea o să se gândească de două ori în momentul în care o să-și achiziționeze o mașină și nu o să se mai gândească, domne, mi-au o mașină scumpă, că nu mă mai interesează nimic,
nimic, restul mi le permit, văd eu, și mă interesează cel mai mult prestanța pe care o am în mașina respectivă. Dar odată cu aceste majorări de taxe și de costuri care vin cu achiziția unei mașini, lumea o să se gândească mult mai bine din punct de vedere financiar dacă este bine ce face să-și cumpere o astfel de mașină sau dacă nu este bine și va recurge la o altă mașină care poate nu-i va oferi aceeași prestanță, dar îi va rezolva costurile financiare care vin cu acea mașină. Acum, na, întotdeauna sunt avantaje și dezavantaje de a avea o mașină mare, de a avea o mașină mică, de a avea o mașină luxoasă, de a avea o mașină mai ieftină. Ideea este că în acest videoclip vreau să dezbat puțin mentalitatea aceasta de a avea o mașină luxoasă, de a nu te gândi la costurile care vin cu o astfel de mașină și de a cumpăra emoțional doar pentru faptul că îți oferă o anumită prestanță și că ce o să zică X și Y, prietenul, vecinul, colegul și așa mai departe despre tine. Lucru care mi se pare total eronat să ai o astfel de gândire în momentul în care îți achiziționezi o mașină. Nu știu, uitați-vă în Spania, în Grecia, în Italia, în Franța. Pe nimeni, pe absolut nimeni, nu interesează ce mașină are cel de lângă tine. Și în al doilea rând, uitați-vă pe străzi să vedeți că sunt numai mașini mici, numai mașini care pot fi parcate oriunde. Toate mașinile sunt zgâriate față-spată și pe laterale în momentul în care sunt parcate. Sunt foarte multe scutere, sunt foarte multe motociclete și pur și simplu ei folosesc toate aceste autovehicule ca mijloc de transport și nu le folosesc ca a-și etala averea și a-și etala imaginea față de ceilalți. Eu, unul sincer, în general, niciodată nu m-a interesat ce spune lumea din jur. Da, am cunoștințe, am amici care întotdeauna mi-au spus ce ție, domne, mizeria aia de mașină. De exemplu, la Tesla, la motocicletă. Ce ție, domne, porcăria aia de motocicletă. Ia ceva mai mișto, mai scump, că nu știu ce, că nu știu cum, că uite, asta n-are, că asta are. Dă mai bine dacă ai motocicleta aia, dă mai bine dacă ai mașina aia, că ți-e un brand mai mișto, un brand mai cunoscut de șoferi și așa mai departe. Adică am avut și eu de-a lungul anilor persoane pe lângă mine care întotdeauna m-au criticat pentru achizițiile automoto pe care le-am făcut, care m-au criticat din punct de vedere al prestanței care mi-o oferă sau nu mi-o oferă autovehiculele respective, dar niciodată nu i-am luat în considerare. Într-adevăr, i-am ascultat, dar am făcut tot ca mine pentru că eu întotdeauna m-am uitat la ce mi oferă achiziția respectivă, dacă îmi permit costurile și dacă îmi place mie, pentru că nu m-a interesat niciodată ce spun oamenii din jur despre mine în momentul în care vin cu mașina X sau mă afișez în mașina X, cu motocicleta X, cu mașina Y și așa mai departe. Pur și simplu este ilogic să categorizezi o persoană după ce mașină are, după ce motocicletă are, după ce autovehicul are și să nu o categorizezi după ce are în cap, de exemplu. Adică, din punctul meu de vedere, asta contează, contează persoana și nu contează mașina pe care o deține persoana respectivă. Aștept și părerea voastră legată de acest subiect și să ne vedem cu bine în următorul video.